cum ți-am zis. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod aici cu Gabi și Cristi. Gabi, ce faci? A băut. E în coma alcoolică. Știi cum o să fii tu la momentul să stai în picioare? Și te uiți așa. Te uiți tu la munte, nu faci nimic. Tu nu mergi la munte ca să te faci, că ți-ai că mergi. Team 2, 3, 2, fac. Haideți să dăm autogen. 3, 2, 1 și... Aleluia! Solo 2, solo 2, solo 2, băjeții! Facem solo, da? Eu mă aud în eco la cineva. Nu link decât numele. Da, mă, da. Bă, vezi că mă aud în eco. Cu hack! Yay, mulțumesc! Băi, ești nebun! Nu facem timp! Nu facem timp! Nu facem. Bravo! Am 33. Mergi și mie cu mingea ca să facem o consulență. Hai. Oh! M-a aruncat jos! Bă, nu mai merge mouse, ești prost? Sunt cu Gabi! Yeah! Am pornit. Am pornit. Am intrat și în cel de-al doilea meci. Fac! Da, Gabi, tu nu ai kit-ul? Și ce iarmura aia pe tine? Eu n-am blocuri. Dăm blocurile, dăm blocurile. Nu. Fuck! Da. Yeah! Am murit cu talent. Team 2, repede, 3. Ah. Și n-ai mai face dacă nu doar mură, nu dă măcar sabie, am... O puteam cu toporul, dă-le-mi acolo. Da, bă, să nu primesc armură. Mamă, nu te-o da jos vreunul. Știi că am filmat, nu? Fix în tine am filmat, Gabi. Filmez tot! Nu mai scap. Nu mi se oprește pentru că știu când să o opresc. Hai, Gabi! Fii puternic!
Și am intrat în match. Am luat sabia cu șarnesi și fac. Ora asta, Cristi. Fuck, mă, nene, cât de prost. Și am început al celălalt match. Da. Nu cred că o să se audă ei, dar dacă spun da, ala, bala, vorbesc cu ei. Ai luat tu chestul ăsta? Ai golden apple-uri? Îndrădalea! Cine? Cine are săgeți? Dă-mi, dă-mi! Dă-mi repede! Da. Fuck! Da. Și mai venit unul, vedeți, bate-l pe la Gabi! Nu! Vezi că mai e unul! Mario! Mai țipa. Mai venise unul, uite că și-a făcut poduri. A plecat, Jegos. Ce vrei? Ce, mă? Da, toată lumea, eu am fost Mario, alături de mine a fost Gabi și Cristi și noi desigur ne revedem data viitoare. La revedere!